Un nou episod. Astăzi o să ne jucăm car parking cu mașina mea, care mă joc mereu. Am vorbit în celălalt clip să strângem 10 abonați, să fie ceva foarte șmecher. Avem 8 abonați în momentul de față. Deci o să mai trebuiască să strângem 2 abonați și nu zic că este așa greu, că nu este foarte mult 2 abonați, dar în fine. Astăzi o să ne jucăm car parking. O să vă duc la un loc unde mă jucam eu mai de mult cu niște prieteni. Și veneam aici și ziceam că e mafia noastră. Da, dacă n-ar mai să lag, ar fi mai bine, dar nu mai lag. E bine. Aici era mafia noastră, cum ar veni, vorbeam unul cu altul că cât ai dat pe ea, 1.500.000, trala din ăsta. Mă urcă pe aici, deci hai să vă duc la un test cu mașina, unde mai fac eu testuri. Să vedem cât de bună este mașina și cât de prost este șoferul. Și cum se vede, e prost un pic șoferul. În fine. Da, și ea se controlează de... Dacă aș fi eu... Mai stai... Hai că... Și la 10 abonați o să fie, cred, nu cred, o să fie 100% și o calitate mai bună, dar o să trebuiască să fie, adică când facem 10 abonați, o să fie o pauză în care nu, o să fie aceeași calitate, dar peste o săptămână sau două, sigur o să fie o calitate mai bună și o să facem mai multe lucruri. Da, cam se vede ce s-a întâmplat. Hai să ne ducem așa. Ne ducem să reparăm mașina, dar nu oriunde. În altă parte. Nu o să dureze mult. Pentru că o să-i dau 300. Sau cât o să prindă? O să prind asfaltul. Dar nu foarte mult. Hai că e bine, nu e bine. Cred că acum e de 100 de ori mai lovită decât înainte. Când ajungem acolo înainte să intrăm să reparăm mașina, o să ne uităm. Hai că la boț ne uităm. E praf. Minus 38. Dar eu cred că are o culoare destul de șmecheră. E făcut-o destul de șmecheră. Ia. Dacă n-ar mai fi șoferul atât de... Dacă ar fi mașina mai deșteaptă ca șoferul. Și să vedem cât prinde. Nu-i dăm foarte mult până se termină linia asta. Hai nimic. Că chiar n-am avut unde să iau curbă, o luam dar prin drift, dar nu mi-am dat seama. Dar... Să vă arăt și claxonul ei. Aici e curba mai periculoasă care o iei cu 100. La astea mă lovesc aproape mereu. Perfect. Și înainte ziceam că mafia mea este... Da, să vedeți unde. Opa. Aici.
ne jucam, dar... Și acum, haideți într-un loc unde mai testez o mașină. Nu pe Cilian. Guci, pre... Așa. Dacă s-ar vedea, dacă mi-aș fi dat seama că sunt unde trebuie. Și acolo o să testăm mașina. Se intră pe acolo, fix unde o să fie o umbră mai neagră. Fix aici. După umbra asta neagră, cum ar veni, veneai din spate de aici și intrai pe aici. Da. Și o să vedem cât prinde mașina de aici, în partea cealaltă. Nu contează acolo, fiind... Nu contează, dar dacă rămânem blocați, cam contează. Bine echipat, vorba. Și acum vedem. Da, are o grafică destul de bună, dar nu știu cum n-ai intrat asta și când o să ies o să fie intact. Ai de capul meu. Ne-am dus. Hai că ne ducem înapoi, știu. Că știu drumul perfect. Hai că dacă ar lua și mașină... Ce naiba? De ce nu ia curbe? Are un bug. Da, buguri. Jocul ăsta are de obicei buguri, da. Da, am și văzut ce bug. Roata cum ar veni. E lovită mașina. Și roata cum ar veni. E în mașină. Ziceam mai devreme că jocul nu are logică. Da. Cam are. Dacă am... Nu știu cum mă duc eu să-mi repar mașina. Cred că cu spatele acolo. Deci... Așa. Hai că... Mă duc în 5 ani 100%. În 5 ani ajung. Dacă ar putea mașina asta să nu mai fie un pic... E SUV până la urmă, trebuie să ai putere. Hai că aici o luăm cu drift. Acu ia curbe. Ce naiba? N-are loc. Fiți atenți, că trebuie să dăm spate. N-are loc. Nici dacă vroiam să fie așa, nu era așa. Hai că... Du-te înăuntru mașini.
Da, după cum se vede s-au făcut 10 minute, dar n-am făcut cam nimic în astea 10 minute, deci o să ne ducem la acolo unde am zis că am dat testul ăla și o să mai facem un test drift și un test cu butoaiele le-am dat. Întâi cu butoaie. Adică nu trebuie să ating butoaile. Hai că nu trebuie să ating butoaile, dar eu le-am... Bine, nu trebuie să le dau jos, dar dacă le atingi, să le dai jos. Da, mai bine dăm testul de drift. Nu da atât de bine cerculeț. Da, dacă dau pe tracțiune spate, car settings, repede. Ia, uite cum îl face dacă dai pe tracțiune spate. Zici că mi-am luat acum, zici că mi-am luat ursuleț. Ești cu ursulețul, nu de 3 drifturile așa. Hai că e un fum, dar mai vedeam în față. Iar acum pot să le iau fără să le iau. Astea cam au fost testele. De să vedem dacă se strică mașina când o să dau un rol din asta de butoaie. În jocul ăsta nu se strică mașina niciodată, dar... Serios? Serios? Nu. Doar apăsasem pe cheie. Ce? Bă, chiar s-a stricat mașina? Nu. Aici s-a terminat episodul de astăzi. O să-l vedeți cam pe la 17:30. Pa! Nu uitați să dați like și să vă abonați. Pa!